Un covric baban și o cafea sănătoasă au împreună cam vreo 700 de calorii. Ți-e poftă de un covric fierbinte? These are Romanian kovriks. Ai vrea să bei și o cafea pe lângă cu mult lapte și caramel sărat? Sau poate un smoothie dacă nu ești cu cofeina. Ce zici dacă zic eu ție că această combinație te poate îngrășa foarte tare și în 2 luni de zile poți să iei 10 kg lejer? Du-te, bă, de aici, bă! Ca femeie sau bărbat ar trebui să consumi undeva între 1500 și 2200 de calorii în fiecare zi în funcție de vârstă, greutate, sex și așa mai departe. Ce faci tu dacă bagi aceste 700 de calorii la prima oră din care nu o să înțelegi absolut nimic? La prânz o să vrei să mănânci și tu ceva ca lumea pentru că este ora prânzului, iar seara trebuie să mănânci niște paste pentru că nu, este miercuri. Asta? Alla carbonara, come cu tanta Acum nu mă înțelege greșit. Dacă tu mergi la sală și ești sportiv de performanță, poți să mănânci 3-4 covriși pe zi. Nu ți se va întâmpla absolut nimic și bănuiesc că tu deja știi chestia asta. Dar dacă muncești la birou, n-ar trebui să mănânci nici măcar unul. Hai să facem un calcul simplu. Să spunem că ești o femeie de 30 de ani, pe la 65 de kg, 1,70 și vrei să slăbești și tu măcar câteva kilograme. Consumul tău zilnic de calorii este undeva pe la 1700-1800 de calorii. Ar trebui să renunți la 500 de calorii din asta. Deci asta înseamnă grosomodo că trebuie să ajungi la 1200-1300 de calorii ca să slăbești sănătos. Ai băgat 2 covrici și o cafea, îți mai rămâne de un măr. Să nu mai zic că nu simți de foame și n-ai înțeles absolut nimic din ei. De aceea trebuie să fii foarte atent ce mănânci. E foarte bun. Chiar dacă sunt doar câteva kilograme, tot ar trebui să mergi la un nutriționist. Chiar și când este vorba de 5-6 kg. De ce? Pentru că te va învăța cum să-ți menții greutatea pe termen lung. Medicul îți va spune cum să mănânci proteine, cum să renunți la covrici, cum să bagi vitamine și cum să mănânci fibre. Fibre sănătoase, nu porcării. Well, there's fiber and then there's high fiber. Try this. Renunță la covrici câteva luni și fă-ți o favoare și până de Crăciun poate arăți exact cum ai visat. Pa, pa!